pregătire frumoasă, la final de săptămână, la început de vară și într-o zi în care sărbăm Ziua Universală a ei, iată-ne împreună la Biblioteca Municipală Radu Rostei din Ionești, unde cu drag și cu inima deschisă am organizat această expoziție de cămăși românești, să le spunem la modul general, împreună cu Muzeul Municipal de Istorie și împreună cu doi voluntari colaboratori ai bibliotecii foarte dragi noi. Este vorba despre doamna bibliotecar de la Colegiul Tehnic Petru Poni, Roxana Căruceriu. O parte dintre exponate, prezența lor se datorează dânsei. Haideți să o și aplaudăm pentru că este dedicată nu doar acestei sărbători, ci ei și tot ceea ce reprezintă ea pentru români. De asemenea, am aflat cu câteva minute în urmă, trebuia să fie alături de noi și domnul Ghiță Deacă. Nu știu dacă îl cunoașteți, domnul Deacă locuiește la Buciu și are o colecție impresionantă de obiecte tradiționale românești, le colecționează de foarte mulți ani. O parte dintre aceste cămăși sunt din colecția domniei sale. Am fost anunțați că dânsul nu poate ajunge, dar îl salut cu această ocazie și mulțumesc pentru dedicația domniei sale și pentru donațiile pe care le-a făcut în ultimii ani Muzeului Municipal de Istorie. Cu această ocazie vă invit să treceți pragul muzeului, pentru că acolo o să descoperiți câteva expoziții de artă tradițională românească foarte interesante, tot felul de obiecte din toate colțurile țării. O parte le-am împrumutat de la muzeu, deci aceste carpete, un cufăr și puteți afla astfel și povestea lor. Haideți să-l aplaudăm și pe domnul Deacă, chiar dacă dânsul nu a putut ajunge. Mulțumim încă o dată. Alături de mine este doamna Roxana Căruceriu, colega mea, doamna Doina Brumă, și muzeograful Anca Arhip, care o să ne spună și dânsa câteva cuvinte. De precizat că alături de noi se află și un grup drag mie, pe care o doamnă pasionată l-a dezvoltat rapid, să zic așa, în ultimele luni. Noi pentru că am văzut atâta dorință din partea seniorilor din Onești de a se implica tot felul de activități culturale, sociale, educative. La inițiativa domnului primar am și înființat de curând în cadrul Direcției de Cultură un club al seniorilor ca să putem să facilităm astfel toate activitățile pentru dânsii și de câteva luni bune funcționează cadrul clubului de seniori, un grup de doamne, sunt și domni. Ne vedeți aici îmbrăcate frumos. Salut și pe doamna consilier, grație dânsei, doamnele s-au mobilizat, doamna Irene. Haideți să vă spun bun venit. Dânsele participă cu drag la toate atelierele și mai ales la astfel de evenimente. Au venit astăzi îmbrăcate tradițional, foarte frumos și vă mulțumesc. Ok, expoziția poate fi vizitată la bibliotecă până la finalul acestei luni, apoi va fi transferată la Muzeul Municipal de Istorie, unde alături de alte obiecte donate de domnul Deacă și nu numai, o să dezvoltăm o nouă expoziție despre care o să aflați în zilele următoare. Aș da cuvântul acum doamnei bibliotecare Roxana Căruceriu, care este foarte pasionată de tot ce înseamnă cămașa românească și nu numai, să ne povestească mai multe și să ne spună câteva lucruri despre exponatele prezente astăzi aici. Bună ziua! Îmi pare bine că ați venit într-un număr atât de mare. Mă bucur. Mă iertați, eu am încercat. Doi. Nu, că mai sunteți. Mai aproape. Îmi scuzați, vă rog, emoțiile. Este expoziția de astăzi. Este ce n-am visat vreodată. Costumele pe care le am în colecție, dincolo de ceea ce am cusut eu, le am pentru că mi-am dorit să salvez ce am căpăt pe mâna, unele dintre ele, pe mâna unor persoane care vând cămăși.
părți din costum. Unele din ele sunt fructificate frumos, altele așa cum se poate. Cămașa pe care o vedeți acolo și care este și pe afiș, este o cămașă din zona Bacăului, este foarte veche, are altițe țesute și am cumpărat-o pentru că mi-am dorit, m-am îndrăgostit de modelul de pe mânecă și pentru că mi-am dorit să-l pot reproduce. Încă nu am găsit vreme, dar ea va putea fi reprodusă doar parțial, pentru că nu cred că altițele acelea vor mai putea fi țesute vreodată, decât dacă voi găsi meșterul potrivit. Cămășile pe care eu le-am cusut, după cum puteți bine observa, se încadrează perfect în acest cadru, pentru că respectă cutumele, respectă ceea ce bunicile noastre au cusut odată. Elementele specifice cămășii, altița, în crețul râului, sunt toate la locul lor și, după cum bine puteți observa, albița este elementul comun al tuturor cămășilor, mai puțin a cămășii de Prahova, care este o excepție din cămașa cu albiță. În rest, toate se încadrează și respectă același tutur. Mulțumesc! Sunt cămăși vechi, cămăși care au povești. Și am fost întrebată astăzi de ce această expoziție. Această expoziție vorbește despre noi ca popor, ca neam. Despre identitatea noastră. Dacă vom uita de unde ne tragem, ne uităm pe noi. Azi am ascultat un cântec în mașină când veneam spre bibliotecă, a cărui traducere și ultim vers repetitiv era într-o traducere aproximativă: dacă mă pierd pe mine, pierd tot. Dacă pierdem parte din identitatea noastră, din cămăși, ne pierdem pe noi. Și nu acum, ci pentru generațiile care vin. Având în vedere că anul acesta este un an în care sperăm, cu ajutorul lui Dumnezeu, cămașa cu altiță să intre în patrimoniul imaterial UNESCO, această intrare nu este doar pentru că s-a cusut, ci pentru că trebuie să se mai coasă. De aceea, sunt convinsă că multe dintre dumneavoastră știți să coaseți, puteți să-i învățați pe nepoții dumneavoastră, nepoatele, să coasă. Când ei vor crește, când vor fi adulți, își vor spune copiilor lor: eu am învățat să cos de la bunica. Și menținerea cămășii cu altiță în UNESCO, în patrimoniul imaterial UNESCO, se bazează exact pe acest lucru, pe continuitate. Mulțumesc! Mulțumim și noi, foarte interesant, și așa este, înapoi la origini, mai ales că generațiile actuale uită acest lucru, dar uită și pentru că adulții nu transmit mai departe tradițiile și prin tumultul cotidianului de cele mai multe ori îngroapă aceste tradiții atât de importante pentru noi ca și popor. Am să rog și pe Anca Arhii, muzeograf, să ne împărtășească câteva gânduri. Bună ziua și bine ați venit! Îmi cer scuze pentru emoții. Am să vă citesc câteva rânduri despre ea tradițională, zeludită și cămașa cu altiță. Cămașa cu altiță este cea mai cunoscută și cea mai reprezentativă piesă a costumului tradițional românesc. Este răspândită cu deosebire de o parte și de alta a munților Carpați, în Moldova, Bucovina, Muntenia, Oltenia și sudul Transilvaniei. Cămașa femeiască cu altiță reprezintă și astăzi, în majoritatea zonelor etnografice ale României, un important mijloc de afirmare a individului în comunitate și de exprimare a identității sale culturale. Ea este denumită și ciupagă în Oltenia, Muntenia, Transilvania, e cu mărașul în sudul Transilvaniei, e fetească, îi se mai spune în Transilvania, spăcel în Arad,
Cămașă Zoroclie, un teleorman, mânecat în depresiunea Loviștei, județul Vâlcea, cămașă răsucită în Vrancea și cămeșă cu lănces în Neamț, Suceava. Cămeșa încrețită la gât, cu altiță, numită de specialiști cămașă carpatică, este un tip de mărturie vizual documentară de înaltă performanță artistică, desăvârșită de mâna femeilor de la țară, generație după generație, nu doar pentru a-și protejea trupul de intemperii, ci și pentru a comunica oamenilor printr-un cod vestimentar specific mentalității tradiționale românești, mesaje non-verbale despre statusul purtătoarelor, de unde vin, ce vârstă, etnie și status civil au. Vechea formă a cămășii femeiești tradiționale era cămașa lungă cu stani împreună cu poalele, cămașa pe neantreguri. Apărută ca urmare necesității protejării integrale a corpului, după cum spuneam, de intemperii, răspunzând totodată criteriilor impuse de normele sociale. Ca variațiuni regionale, în timp, partea de sus a cămășii s-a desprins de poale, separându-se cămașa scurtă de poalele care se încrețeau în jurul taliei sau erau cusute de partea de sus a cămășii. La noi se remarcă păstrarea cămășii lungi în spațiul dunărean și predilecția pentru separarea ei în două părți, ieș și poale, în Transilvania, Banat și Moldova. Denumirea de cămașă cu alpiță apare ca urmare a diferențierii pe criterii tehnice și de ornamentare a cămășilor. Alpița este acea bucată de pânză dreptunghiulară, plasată pe umăr, care face parte din structura cămășii și nu aparține mânecii, ea unește stanul din față, pieptul, adică pieptul cămășii, cu cel din spate, fiind folosită ca element de lărgire a cămășii. Integrată tehnic în contextul culturii materiale populare românești, cămașa femeiască era adaptată perfect mișcării corpului, iar alpița a apărut ca răspuns la necesitatea mișcării în voia brațului. Inițial, alpița era mică, cât să cuprindă umărul, iar mânica se prindea de ea prin încrețire și era mai largă. Odată cu trecerea timpului, alpița a crescut în dimensiuni, devenind egal cu lărgimea mânicii, prinzându-se întinsă de mânică, nemai fiind încrețită. La cămășile vechi, alpița era demontabilă și se desprindea la spălat, pentru a nu fi supusă uzurii. Cele mai vechi mărturii despre costumul femeiesc le reprezintă desenul geometric de pe corpul unor igor de lupt și datează din perioada Crustului Băzastra, acum 5.400 de ani, în Oltenia, precum și decorul unei străchini din aceeași cultură, care au fost interpretate de reputați specialiști, ca având corespondențe cu motive decorative de pe veșmintele acelor vremuri. Deci iată că ei a apărut din cele mai vechi timpuri, din cultura cu puteri. Alte mărturii iconografice referitoare la portul strămoșilor daci ne parvin din perioada Antichității Romane, prin intermediul a două monumente celebre. Tropeul Traian, 108-109 după Hristos, din comuna Adam Crisip, Dobrogea, și columna lui Traian, 113 după Hristos, de la Roma. Fiecare dintre acestea, cum sublinea arheologul român Alexandru Ordobescu, conservă imaginea săpată în piatra unor costume bărbătești și femeiești, care prezintă frapante similitudini cu portul contemporan al țăranilor de la munte. Costumul purtat de femeile daci ale monumentului de la Adam Crisip este specific ținutei de vară. Cămașa femeiască are toate bucățile de pânză care formează fața, spatele, și mânecele încrețite pe lângă gât, pe un simplu fir de ață, numit brezărău. Acest croi arhaic se regăsește până în zilele noastre în portul popular moldovenesc, iar în Muntenia și Oltenia, acest mod de strângere a lățimilor de pânză în jurul gâtului se numește creț. Cele două procedee tehnice demonstrează continuitatea competențelor tehnologice și artistice de confecționare a cămășii femeiești cu alpiță. Începând cu secolul al XVI-lea, alte surse de informații se alătură atestărilor antice ale cămășii cu alpiță. Costumele domnitorilor, boierilor, târgoveților, negustorilor și țăranilor încep a fi prezentate în cronici pictate în tablouri votive din bisericile aulice, de târg și din sate. Un inițiator consecvent al costumului popular femeiesc a fost și Casa Regală a României. Încă din anul 1885, regina Elisabeta a îmbrăcat costumul popular cu precădere pe cel din Arces și Mușcel, la diverse evenimente, apreciindu-i bogăția și rafinamentul broderiilor, eleganța și prețiozitatea materialelor. Ulterior, și regina Maria a adoptat costumul popular ca ținută oficială la sărbătorile națiunii și astfel sub patronajul Casei Regale se lansează o adevărată modă a costumului popular printre doamnele române, fiind adoptat ca emblemă identitară la diverse recepții și evenimente naționale.
Adevărați mesageri ai identității naționale, costumele de Mușcel și Argeș, pătrund treptat și în cercurile de intelectuali. Indiferent de zona etnografică, intelectualii satelor, învățătorii, profesorii, primarii și primărițele, preoții și preotesele, notarii și notărițele, au adoptat aceste veșminte pentru a-și afirma identitatea etnică. Intensitatea acestui fenomen explică de ce costumul de Mușcel este considerat emblemă națională în Muntenia, Oltenia și chiar în sudul Moldovei. Același fenomen de învestire a costumului popular femeiesc, cu valoare de marcă identitară, se petrece și în sud-estul Transilvaniei. Un merit deosebit în planul promovării costumului de săliște și conservării identității culturale a românilor transilvaneni devine Reuniunii Femeilor Române, înființată în 1850 la Brașov, și Asociațiunii Astra, înființată de Andrei Șabuna în 1861. Acestea au coagulat mișcarea culturală a românilor transilvaneni, contribuind la consolidarea sentimentului de unitate etnoculturală și pregătind astfel mult așteptata unire din 1918. La expoziția din 1906, organizată la București, în prelejul aniversării a 40 de ani de la urcarea pe tron a regelui Carol I, costumul de săliște dobândește un plus de vizibilitate și prestigiu datorită Mariei Peligrad, o tânără transilvaneancă îmbrăcată în costum de săliște, căreia a fost decernat titlul de Miss România. Prin eleganță și rafinament artistic, acest costum devine în sud-estul Transilvaniei un model demn de urmat pentru multe generații de femei de la sate sau de la oraș. Vă rog! Mulțumesc și noi! Doamna Cărucer, vreau să mai adauge ceva și apoi am să rog și pe doamna Bulmă. Ar fi trebuit să încep cu asta, dar datorită emoțiilor am uitat. Așa că îmi cer scuze. Întâi ar trebui să vă mulțumesc pentru această minunată posibilitate de a aduce cu vizorul publicului larg aceste cămăși și cele de la muzeu și ale mele personale. Mulțumesc din tot sufletul! Noi vă mulțumim. Și noi vă mulțumim. Doi, da. A revenit și vocea. Doamna Doina Bărma. Mulțumesc mult. Din punctul de vedere al organizatorilor, ca să zic așa, Roxana mea a ridicat mingea la fileu și noi mulțumim foarte mult ei pentru efortul pe care îl face, în primul rând, în comunitatea noastră de a salva și a transmite tradiția aceasta a paserii cămășilor mai departe generațiilor care vin după noi. Practic, misiunea noastră ca instituții de cultură, nu știu de ce nu merge, dar nu cred că e așa. Misiunea noastră ca instituții de cultură este aceasta, să prezervăm și să transmitem mai departe, să promovăm memoria culturală, materială și imaterială. Din păcate, dacă în mod imaterial vor rămâne niște amintiri, material aveam riscul de a nu mai da de modelele pe care le vedeți aici. Și atunci generația noastră a conștientizat, la nivel național există o mișcare puternică de reconstituire a vechilor modele și a vechilor cămăși din muzee, ca să poată fi duse mai departe modelele și schemele de croi, astfel încât generațiile următoare să știe ce s-a întâmplat înaintea lor și să poată aprecia la justa valoare această tradiție. Așa cum bine a zis Roxana, să sperăm că Ia Coaltiță va intra în patrimoniul UNESCO și atunci șansele sale de a dăinui vor fi cu atât mai mari, însă, așa cum spunea din Noia, este vorba de această continuitate pe care noi, pe care cei care au promovat dosarul au reușit să o demonstreze în întreaga cultură tradițională românească și atunci noi suntem datori să ducem mai departe această mișcare de continuitate, această undă a tradiției românești. Și, ca atare, întotdeauna vom fi recunoscători celor care sunt alături de noi în misiunea aceasta noastră. Mă bucur foarte mult că
Muzeul de Istorie a primit donația domnului Teacă, este un gest de o valoare inestimabilă. În momentul acesta poate nici nu conștientizăm ce mult îi datorăm domnului Teacă pentru efortul lui de o viață întreagă de a aduna și de a păstra tradiția materială din zona Bacăului și mai ales din satul Buciu, căruia aparține, dar și acest gest nemaipomenit de a, și inițiativă grozavă de a dona Muzeului de Istorie colecția sa. Deocamdată o parte din colecția sa, dar este o parte foarte importantă. Bravo! Vă invităm să ne puneți întrebări, să conștientizați cumva, să identificați pe cămăși ceea ce s-a vorbit aici, adică registrele modelelor, modul lor de dispunere și modul de croi și să să comparați eventual veșmintele pe care sunteți dumneavoastră îmbrăcate, să vă dați seama care sunt diferențele și care sunt asemănările și împreună să reușim să ducem mai departe tradiția cămășii românești cu altiță. Bravo! Foarte frumos, așa este. Dacă există cineva care dorește să adreseze invitațiilor întrebări, mă rog. Mulțumesc foarte, foarte frumos pentru expunerea care ați făcut-o. Și aș fi dus să întreb dacă ceea ce ați citit dumneavoastră putem să găsim undeva aici, să luăm deci un extras, un sens, să arătăm copiilor și nepoților noștri, că este mai elocvent dacă le și citim și avem și o hârtie. Eu aș îndrăzni să vă suntem la bibliotecă și pentru că suntem într-un cadru înconjurat de cărți, inclusiv acolo la intrare și în vitrina bibliotecii, găsiți cărți de etnografie, internetul, slavă Domnului, este plin de cărți de etnografie care au fost scanate. Toate informațiile pe care doamna muzeu le-am strâns într-un material, se găsesc într-adevăr separat, dar rolul și rostul bibliotecii este să pună la dispoziție fondul de carte, copiii și cei interesați să vină să solicite acest fond, biblioteca are personal specializat, pune la dispoziție și ei să caute informația. Este foarte important, nu întotdeauna primim totul mură în gură. Da? Important este copilul să caute, să aibă curiozitate. Da? Curiozitatea, dacă eu omorâm curiozitatea, ce rămâne? Și atunci, vă invit pe toți cei care sunteți doritori să consultați cărțile bibliotecii. Este cartea doamnei Doagă, care are planșe. Și puteți scrie foarte clar unde vine altița. Altița vine și îmbracă foarte frumos umărul. Rolul altiței este să fie un lat de palmă, așa cum spunea doamna Buzilă de la Chișinău, de la Muzeul de Etnografie Chișinău, de obicei femeia își costea cămașa cam cât venea mâna soțului, viitorului soț, exact cât să-i îmbrace umărul. Da? Și mai este o exprimare foarte frumoasă pe care am auzit-o de la o doamnă, o altă împădimită de etnografie. Altița îmbracă umărul exact ca epoleții unui general. Mai trebuie să menționăm ceva. Toate aceste cămăși sunt cămăși de sărbătoare. Femeia simplă a avut două tipuri de haine. Hainele de lucru, care în foarte mare măsură erau haine simple, și haine de sărbătoare, așa cum le vedeți, pe care le cosea, în principiu, să spunem, în secret, adică să nu știe vecina, se transmiteau, se coseau într-un sat, de exemplu, același motiv, dar el era cumva îmbogățit. Și atunci se știa foarte clar că acea cămașă de acolo vine, da? Să spunem că vine din Lespes, de Bacău. De ce? Pentru că avea acel element al ei.
povestea cămășii ăstea de unde pleacă, spuneam într-un interviu mai devreme, că pleacă de la războiul de țesuri. De ce? Pentru că femeia a avut o bucată de pământ, fie a ei fie luată în arendă, pe care s-a gândit să o cultive. Cu ce? Cu plante de la vremea respectivă. Cânepă și ei. Bumbacul a apărut mai târziu, dar în mare măsură cânepă, pe care, prin prelucrări succesive, a transformat-o din plantă în fir. Am aici pitit pe undeva, cânepa industria. Noi de vârsta am și țesut mele, dar la vedea. Ceea ce am eu aici în spatele meu și care nu se vede, o minunată ladă de zeste, această ladă era umplută cu ceea ce mâinile ale femeii zile țeseau. Ea a țesut în primul rând pentru familia ei. Acesta este o pânză veche, da? Așa arătau pânzele vechi. Nu se vedeau prin ele. Pânzele vechi și subțiri sunt cele de sud. De ce? Pentru că în sud este foarte cald. Da? Femeia mai țesea cu gândul că la un moment dat fiica ei aici se va căsători și va trebui să-i dea zestre. Și i-a țesut vârnic sau catrință, i-a țesut blu. Acesta de aici este o reproducere, este partea de jos a costumului de Cracova, este un vârnic și brâul. Originalul se află la Muzeul Metropolitan din New York, împreună cu o foarte frumoasă cămașă de mireasă și asta este costum, parte din costumul de Cracova, costum de mireasă. După cum puteți vedea, culorile sunt deschise exact așa cum ar trebui să fie pentru mireasă. De asemenea, își ținea în lada de zestre. Vedeți că ea este împătrunită într-un mod special, da? Ca să nu se strice, să protejeze marginile costumului. Deci aceasta este o superbă cadență de mușcel. Și de ce a ajuns ea probabil pe ploaiurile astea? Pentru că știți foarte bine că parte din comunitatea din Cașin sunt mocani care au venit în zonă, sper că nu au reușit. Da? Haideți să facem lecția pe viu. Pentru că așa învățăm lecții. Ea era strânsă încă o dată și băgată în lada de zestre. De ce doar atât dimensiunea acestei lăzi de zestre? Pânza pe care ați avut-o mai devreme în față era strânsă surd. De ce? Ca să poată încăpea cât mai mult. Femeia țesea când își propunea, nu irosea niciun centimetru de pânză. De ce? Pentru că o țesea foarte greu și lua foarte mult timp. Și atunci, când își propunea să-i țese fetei pe care o avea de măritat, măsurarea începea, așa cum a spus domnul Bucur, de la Dumnezeu din Bacău, venea de la picioare, deci pur și simplu îl îmbrăca. De jur împrejur. Cam asta era măsura cât îi trebuia, da? Ca lungime. Femeia simplă a cusut cu rost. Ieri am asistat într-un live pe Facebook la o lecție foarte frumoasă despre cămășile din zona Olteniei. Doamna muzeograf, Claudia Bălan, a spus așa, cămașa de lucru, deci celelalte, dacă veți vedea pe internet poze și fotografii foarte vechi, veți vedea că cămășile sunt simple. Nu irosea femeia nici lână, nici timp, nici... erau foarte scumpe pentru o cămașă pe care o purta la lucru. Diferența o face zona Olteniei, în care femeia a simțit nevoia să pună un pic de altiță, să-i coase râurii și ea cu acea cămașă se ducea la muncă. Asta este o mică parte de
o lecție de lecție. Da. Sper să aveți curiozitatea, să căutați în cărți, dacă vă doriți cu adevărat, să aveți o cămașă dumneavoastră unică. Nu este cămașa, nu este vorba despre grabă. Cămașa înseamnă tihnă, cămașa înseamnă suflet. Toate cămășile astea, de asta v-am spus, că mai ales cămașa de bacă. Domnul Bucur a spus la un moment dat așa, Valea Trotușului este o vale care suferă din lipsă de modele. Se coase și acum, dar ca să poți să găsești un model, să ți-o adaptezi cămașa la propriile tale, ce simți tu să pui pe ea, îți trebuie să iei un izvor de undeva. Foarte greu. De ce? Pentru că, așa cum spunea doamna muzeograf, aceste cămăși au migrat. Ele, la un moment dat, în timpul războiului, ca să poată trăi cei săraci, nici din zonă, țăranii săraci, vindeau costumul de mireasă al soției, să poată trăi. Și atunci, ce aveam avut noi aici, în această zonă, puteți să găsesc, de exemplu, în Ardeal sau în Sud. Da? De aceea, este această tentativă a mea de a recupera din aceste, din ceea ce poate unii dintre moștenitori nu apreciază ce au. Poate deschid ochii mai târziu și spun ce breg am fost ca un dat. Mulțumesc! Mulțumim, foarte interesant, sper că v-a făcut foarte mult. Vă invit la final să vizitați exponatele și să facem niște fotografii împreună, dacă toți suntem atât de frumoși, deosebiți, și să nu uităm să ducem mai departe memoria culturală și tradiția. O zi frumoasă vă doresc și dați mai departe zvonul că la Biblioteca Rosetti există o expoziție atât de frumoasă și dragă sufletului românesc. Mulțumesc!